Salutare și bine v-am regăsit pe acest mirobolant canal de YouTube. Am căutat tot felul de jocuri cu bebeșel, dar din păcate nu găseam nimic rău. Aplicații, cum să-ți faci bebelușul, jocuri cu muzică și mai multe din acestea. Da, deci nu mă scris bebeșel sau puteți să scrieți, dar să ne dați și numele sau un link în care putem să descărcăm jocul, că așa nu prea descărcăm, sau să ne spuneți un link, că sunt toate chestiile astea. Am spus să jucăm astăzi și un Clash Royale. Dacă vedem că vă plac și episoadele de Clash, să mai continuăm cu el și aici chiar avem un tire la pes. Dați un like să fie cu noroc. Deschid ușor. Bun. 3 gemuri, bun. Wow, bun. Upgrade-uri. Goblin House, asta nu aveam. N-avei? Nu aveam. Aveți Avem și Bomb Tower. pe contul meu, și asta de bun deloc. Noi bun deloc, dar măcar să upgrade-uri și putem să mai facem niște upgrade-uri acolo. Și acum putem să creștem turnul, poți să crești turnul. Turnul meu, pentru că e contul meu, pentru că crezi ce să vedeți în alt telefon. Ia, și 100. Uitați că mai avem puțin. Upgradăm și aceste spirite de foc. Dar ce înseamnă că am 12 acolo level? Așteaptă ca ai să... Dar tu și level aveai pe contul tău. Și nu mai ai niciun ban. Tu și level aveai pe contul tău așa. Da, nu era. Acum hai, gata fără văgeală, hai să dăm și un match la arena 3. Deja au trecut un minut. Acum acesta s-a făcut arena 3, din păcate. Da. Ștefan cu turnul de 6. Bun. Iar cu turnul tot 6. Băgăm aici ușorel un Battle Ram. Dăm un bebe dragon. Vezi că asta o să fie singurul meci. Și Dacă Scarlet. pierzi, o să fii nominalizat la cel mai bot concurent. Așteaptă. Fang și dau destul de mult damage la turn. Hai barbari, dați mai repede. Deja un turn pot să spun că aproape. Ba da. Să stăm până ajunge acest maschetier aici. Și băgăm un Inferno Tower. Da, mai ales că acum avem cărți noi pentru că... Ai, giantul tău. Da, asta nu e cam un cur cu giantul. Știu. Și uite cât de praf, repede mi l-a făcut praf. Hai, închiși și tu. Așa, uite cât de tâmpite. Aoleu, frate, multe cărți are asta. Dacă spune, dacă mai dați și sfaturi de joc, combinații, nu uitați să le trimiteți în comentarii ce combinații de cărți pot să pun să destrug turnul mai repede. Ștefan? Da? Ok, dar să dați combinații astea și vă mulțumim pentru că ne-ați ajutat cu 72 de comentarii la videoclipul trecut. Chiar că? Oricum, de data așa să fiți surprinși că când postăm episodul, o să venim rapid acasă. Aici și aveți și noi niște treabă. Da, așa că când vreți să vedem cum puteți să ne surprindeți pe noi, cu câte comentarii. Cred că să fac vreo 60-70 până ajungem, nu? S-ar putea. Nu uitați de spuneți cât mai multe comentarii, dați sugestii de jocuri, dar vă rog, nu mai dați bebeșel, că nu găsim niciun joc pe tematica sau uite, asta. cum am spus la început, dacă dați, ne dați cum se cheamă link și așa, că degeaba ne dați așa. Că nu găsim nimic. Sau dacă dați sugestii din jocul mai popular care le găsim, că ăsta le jucăm. Uite, acum noi am vrut să jucăm bebeșel, dacă încolo căutați jocuri cu muzică. Da, și cum să-ți personați bebeluș. Haide, yes! Da, da. Haide, dobor. Da, vezi yes! că într-un nu mai sunt, se pot întâmpla multe. Pot să țin destul de multă apărare dacă mi-car toate cărțile. Haide. Cu cât mai multe like-uri se adună, așa pot să câștig și eu meciul. Da, adică dacă se adună 10 like-uri, bubuiale. Deja un turn distrus. Haide, mai avem puțin. Măcar să ținem apărare. Așa, bun. Nu o să dau nicio carte. În caz de orice nu o să dau. Măcar că n-aveam Electro de Wizard-ul. Da. Dar n-are vrea 10. Haide, amice. Văd că ești destul de praf. E șmecher ca mergi. Adică că trebuie să păstrăm cărțile. Nu uitați, dacă vă jucați Clash Royale, țineți-vă cărțile când dă adversarul lor un turn distrus. Da, în fața profesionistul! Cristi a fost campion locale, deci Cristi... Deci, la arena 6, așa, pe alt cont. Așa. Contul lui Iole, nu? Da, cum? Băi, exact, ce spuneam! Da, uite, de un meci, mă pierde, într-o secundă pierde meciul. Să moare din nou. Acum pot să spamez că nu mă mai interesează. Și Gurga win! Fă outro! Cam acesta a fost și episodul nostru, Cristi las outro! Cam acesta a fost și episodul nostru. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share, subscribe și ne vedem toți data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!